În spațiul public a apărut o înregistrare audio în care șefa Procuraturii Anticorupție, Veronica Dragalin, și-a amenințat subalternii cu percheziții și arestări. Serviciul de presă al Procuraturii Anticorupție a confirmat autenticitatea înregistrărilor audio și afirmă că mesajul a fost rupt din context, îndemnând persoana respectivă să publice întregul discurs. Înregistrarea audio ar fi fost făcută la ședința din data de 7 iunie, organizată de către Dragalin, cu procurorii și ofițerii Centrului Național Anticorupție. La un moment dat, Dragalin i-ar fi amenințat pe subalterni cu percheziții și dosare și le-a cerut celor care se simt cu musca pe căciulă să-și dea benevol demisia pentru a evita acest lucru. Și eu n-am răbdare să intru eu personal cu echipe de mascați la ceva de sala asta în casă. La ora 6 dimineața, față de copiii voștri, soțiile, soții voștri, să fiți arestați, puși în cătușă și trimiși la închisoare. Eu n-am răbdare să fiu eu personal o să fiu acolo. Procuratura Anticorupție confirmă că înregistrarea este autentică, dar în reacția Veronicăi Dragalin se menționează că este doar o porțiune de audio de la ședința desfășurată la începutul lunii iunie cu întreg colectivul al Procuraturii Anticorupție. De asemenea, aceasta confirmă că discursul a fost înregistrat ilegal și a îndemnat persoana în cauză să publice întreg discursul. Dragalin a mai reiterat că infractorii corupți au de ce se teme și asta deoarece ar exista înregistrări care demonstrează vinovăția lor. Vă reamintim că miercuri 7 iunie, în cadrul unei ședințe, Veronica Dragalin și-ar fi amenințat subalternii cu percheziții și dosare și le-a cerut celor care se simt cu musca pe căciulă să-și dea benevol demisia pentru a evita acest lucru. Pe lângă procurorii anticorupție, i-a invitat și pe ofițerii CNA, dar le-a solicitat să nu-i comunice șefului lor, Iulian Rusu, deoarece ședința este una secretă. Totuși, cineva i-a raportat lui Rusu și acesta s-a prezentat la ședință. Dragalin i-ar fi cerut directorului de la CNA să părăsească sala, iar când acesta s-a îndreptat spre ieșire, subalternii săi l-au urmat. Ulterior, ofițerii CNA au depus o plângere colectivă pe numele șefei Procuraturii Anticorupție, pe care o acuză de intimidare, lucru respins de aceasta.